inima îți vei lăsa Duhul Sfânt să intre în ea, Domnul te va binecuvânta, bucurie îți va da. Dacă inima îți vei lăsa Duhul Sfânt să intre în ea, Domnul te va binecuvânta, bucurie îți va da. Haideți să cântăm cu toții. El crede în adunare, cel ce viu e sfânt și mare, e aici să-ți dea iertarea sa. Domnul te va binecuvânta. El crede în adunare, cel ce viu e sfânt și mare, e aici să-ți dea iertarea sa. Domnul te va binecuvânta. Slăviți și binecuvântați să fie Domnul! Într-un câmp bun să ne unim și pe Domnul nostru să-L slujim, doar în unitate vom putea să simțim puterea sa. Într-un câmp bun să ne unim și pe Domnul nostru să-L slujim, doar în unitate vom putea să simțim puterea sa. Cântăm cu toții. E prezent în adunare, cel ce viu e sfânt și mare, e aici să-ți dea iertarea sa. Domnul te va binecuvânta. E prezent în adunare, cel ce viu e sfânt și mare, e aici să-ți dea iertarea sa. Domnul te va binecuvânta. Dacă vrem ca în această zi să o simțim pe Duhul Sfânt în inimile noastre și în viața noastră, haideți să ne deschidem inima pentru Domnul și să stăm în prezența Lui, smeriți, și să stăm pentru Domnul Iisus, pentru că El merită toată slava. Dar dacă întunericul e mare, vrea să biruie în încercare, în încercare avem pe Dumnezeu și vom birui cu El. Chiar dacă întunericul e mare, vrea să biruie în încercare, în încercare îl avem pe El, pe Iisus Emanuel. Cu Domnul